Salutare, ortacii mei de prează! Astăzi vreau să pregătim împreună o rețetă foarte simplă și vom face o pâinică din orez care poate să o mănânce toată lumea, și cei mici, și cei mari, și cei cu probleme la gluten și așa mai departe. Și vom avea nevoie de niște orez. Eu folosesc un orez japonez de sushi. L-am lăsat la muiat undeva la 6 ore, dar puteți să lăsați la muiat și în frigider 24 de ore. E cel mai bine. Și vom avea nevoie de drogi de uscată, ulei, sare, zahăr, și la această pâinică o să pun amprenta mea și o să folosesc un aluat, fulgi de bacon, curcuma pentru culoare și gust și semințe de susan. Revenim. Așa, ortacii mei, acum o să vă arăt cum facem făina, cum facem aluatul de fapt. O să punem orezul aici. Am uitat să vă spun, să vă menționez, aveți nevoie de un blender cu viteză foarte mare, altfel nu o să puteți să spargeți bobul de orez. Deci aveți nevoie de un blender cu viteză foarte mare. O să punem, am pus orezul, punem uleiul, sarea, zahărul, punem și drogi de uscată. Le punem aici pe toate. Așa, o să pun și curcuma. Și o să vă mai spun ceva. La toată șmecheria asta trebuie să îi dați cum ar veni viteză 20 de secunde, o opriți 20 de secunde și repetați procesul ăsta undeva de vreo 3-4 ori. Deoarece dacă dăm drumul la blender și lăsăm așa la viteză maximă, la viteză mare pentru un minut, compoziția o să înceapă să se gătească și nu e bine. Deci îi dăm 20 de secunde, oprim, o lăsăm să se odihnească 20 de secunde, după care repetăm procesul. Salut! Și acum, urtacii mei, acum o să vă arăt cum arată aluatul nostru, uitați cum arată. O să-l punem aici. Da, uitați. Așa. Și o să adăugăm, după cum am spus, fulgi de bacon și semințe de susan prăjit. Punem toate astea aici și o să amestecăm. Revenim după aia. Așa arată aluatul nostru, urtacii mei. După cum vedeți, gumos, fică orez, dar și ud în același timp. Și o să o punem aici în cratiță și o să o lăsăm la dospit. Ok, urtacii mei, după cum vedeți, pâinica noastră a dospit. O să o luăm și o băgăm la cuptor undeva la 30-35 de minute, 180 de grade. Revenim. Și acum o să scoatem pâinica. E gata. Și o să o lăsăm la odihnit. Revenim. Ok, ortacii noștri, ortacii mei de fapt, pâinica noastră este gata. Ia uitați. Și o să o luăm, să o rupem, ia uitați cum arată. Să aveți poftă.